Ediția 13 a întâlnirii pasionaților de mașini de colecție Câmpul Lungul în amintire a fost dedicată modelului IMS M59A și la sărbătoare au participat numeroși proprietari ai acestui model, dar și ai altor modele de Aro. Anul acesta, porțile Halei Motoare a fostei uzine Aro s-au deschis și participanții la eveniment au intrat în locul, acum gol, dar unde cu ceva timp în urmă era forfătă de oameni și utilaje care construiau mașini. Pentru mulți participanți, intrarea în hală le-a produs emoții și le-a declanșat amintiri. Pentru alții, care cunoșteau istoria mașinilor de teren românești din lecturi sau din poveștile altora, le-au produs și mai multe curiozități. Inițiatorul întâlnirii, Emil Hagi, a reușit să amplifice trăirile prin oamenii pe care i-a invitat să povestească prin la începutul întâlnirii a imnului secției M461 a Retromobil Club România și prin locația special aleasă pentru această manifestare. Evenimentul de astăzi este dedicat împlinirea 60 de ani de la lansarea modelului IMS M59A, o mașină de referință despre care putem spune și sunt aici specialiști care ne vor da amănunte, dar este cunoscut ca modelul prin care mașina s-a desprins de modelul său, modelul de început, modelul sovietic. De asemenea, trebuie să spunem că sărbătorim o aniversare mult mai modestă, este vorba și de 5 ani. Iată că au trecut 5 ani de la inaugurarea Muzeului Automobilului Românesc. Evenimentul este organizat, după cum v-am spus, de Muzeul Automobilului Românesc în parteneriat cu Retromobil Club România și Primăria Municipiului Câmpul Lung. La ediția de data aceasta ne-am gândit să acordăm și la edițiile următoare un spațiu fiecărui compartiment important din fosta uzină Aro. De data aceasta am hotărât ca să fie prezenți alături de noi prietenii de la compartimentul design al uzinei, cei cărora li s-a datorat imaginea mașinii. Din echipa celor de la design au fost prezenți trei câmpulungeni, arhitectul Mircea Mitoi și artiștii plastici Gigi Mitroiu și Bogdan Petricei, care au vorbit despre ceilalți componenți ai echipei, dar și despre rolul lor în dezvoltarea altor modele și a prezentării interne și internaționale a mașinii Aro prin reclame. Pentru pasionații de emuri, dar și pentru proprietarii acestor mașini devenite acum de colecție, unul dintre foști ingineri ai fabricii, Marian Bădiță, a realizat o broșură tehnică a mașinii M59A, o carte ce îi va ajuta în primul rând pe restul orator să nu greșească atunci când vor începe activitatea de salvare a puținelor exemplare rămase încă în țară. Pentru ca să nu se uite istoria, că istoria întotdeauna de cele mai multe ori este contrafăcută și este bulversată de către foarte mulți care vor, cu voie sau fără voie, ca istoria să fie altfel decât a fost realitatea, am luat hotărârea de a scrie o parte de istorie Aro, așa cum a fost ea. E scrisă de către mulți mai mulți, romanțată, elevată sau mai știu eu cum. Eu am făcut o carte tehnică, mai mult cu date tehnico-istorice, nu neapărat romanțate, și vreau ca să fie o bornă de referință pentru alți cercetători care vor să abordeze acest subiect. Emoții au fost și la momentul rememorării activității de altă dată din Hala Motoare, făcută cu lacrimi în ochi de maestrul Bratu, cel care a lucrat aici de la începutul ei și până la pensionare. Am venit după aproape 4 ani de armată, am venit și m-am angajat la secția motoare. Pe vremea aceea se lucra la M59, M57, după care s-a trecut la jumătate Carpați. Linia de bloc unde eu lucram era aici, începând în
ușa asta până la aia, la vreo 20-30 de metri lățime. Aici am lucrat până la vârsta de ieșire la pensie în 91. S-a lucrat. Prima dată când a luat ființă și mulțumim lui domnul Hagi și domnilor care păstrează această amintire a fostei uzine Aro, că a fost o uzină foarte interesantă, dar a ajuns în felul care eu când am venit aici am văzut cum arată acum, mi-a venit cam așa plânsul în ochi.